Structura și funcționarea corpului la om și la animale. Ce nostim arată corpul fetiței și al iepurașului în această fotografie? De fapt, este o fotografie specială, numită radiografie, care ne ajută să vedem în interiorul oamenilor și al animalelor. Astfel, putem observa scheletul care susține întregul corp. Nu o să-ți vină să crezi, dar bebelușii au mai multe oase decât adulții. Treptat, unele se unesc cu altele, iar la maturitate, omul rămâne cu 206 oase. Ele sunt foarte diferite între ele. Unele sunt foarte mari, precum femurul, care are circa 50 de centimetri, și altele, precum un oșcior al urechii, adică scărița, are puțin peste 2 mm, adică este de 200 de ori mai mic decât femurul. Să nu crezi că oasele oamenilor și ale animalelor sunt atât de albe și rigide precum le vezi în laboratorul de biologie. Oasele vii sunt mai închise la culoare, iar sub membrana dură pe care o observăm se află nervi și vase de sânge ce străbat un țesut osos care spre interior este tot mai spongios, adică asemeni unui burete dur ce are în mijloc un tub cu măduva osoasă. Aici se produc majoritatea celulelor sanguine. Oasele au capacitatea extraordinară de a se vindeca dacă sunt rupte și, ce este cu adevărat uimitor, pe parcursul la maximum 10 ani, toate oasele organismului se regenerează.